Aseară eram acasă. Am auzit soneria de la intrare. M-am ridicat din pat, m-am dus la ușă, am deschis. Era o doamnă, pe jumătate moartă, dar cealaltă jumătate a ei era vie și tânără. Mi-a spus: domnule Vladimir, pentru că așa îmi spun mie femeile pe jumătate moartă. Eu cred, mi-a zis, că fanii, ați auzit de ei, ar trebui uciși. M-am speriat nițel și i-am zis: doamnă, eu nu sunt de acord cu dumneavoastră. Nu sunt de acord. Bine, sunați la ușă seara, vă deschid, sunteți pe jumătate moartă, aveți o jumătate vie, foarte tânără și foarte frumoasă. Gândiți-vă. Gândiți-vă că într-o bună zi, jumătatea dumneavoastră tânără și vie și frumoasă, cum spuneam, ar putea avea copii. Și copiii dumneavoastră, de pildă, ar putea deveni fanii cuiva. Fanii unei formații de muzică sau unei informații. Există oameni care sunt fanii informațiilor. Și atunci, ce s-ar întâmpla cu ei? Ar trebui uciși doar pentru că sunt pur și simplu fani? Nu sunt de acord cu dumneavoastră și îmi pare foarte rău că vorbiți așa. Sunteți femeie bătrână, pe jumătate moartă. Vă rog foarte mult să nu mai vorbiți așa despre oamenii ăștia, pe care de ce să-i ucizi dacă tot vor fi uciși într-o bună zi de cu totul altcineva? Mă rog, dialogul a fost interesant. Doamna a plecat până la urmă și am văzut-o cum se îndepărta pe hol. Eu am un hol foarte lung. Îndreptându-se spre lift și atunci a ieșit din casă vecinul meu, Vladimir. Avea un cuțit de bucătărie în mână și s-a dus la doamna bătrână, a despicat-o cu foarte mare grijă ca să nu o rănească. Jumătatea moartă a pus-o într-un sac, iar jumătatea vie s-a transformat în cea mai frumoasă femeie pe care am văzut-o vreodată. Era întreagă. Nu era pe jumătate, era întreagă. Era o jumătate întreagă. Și mi-a părut foarte rău că nu am avut eu un cuțit la îndemână. Ce am mai reținut este că Vladimir, vecinul meu, după ce a despicat-o pe doamna în vârstă, mă rog, aproape în vârstă, pe jumătate în vârstă, pe jumătate moartă, orice om mort este un om în vârstă, și a spus Fana. Asta am auzit, i-a spus Fana și a invitat-o la el înăuntru. Totuși nu cred că fanii ar trebui uciși, deși altă soluție, sincer, nu văd.